Salutare prieteni și bine v-am găsit! În episodul de astăzi o să vă ofer informații importante cu privire la situația dramatică prin care trece India. În 1918, când pandemia de gripă spaniolă a lovit India și a ucis aproximativ 18 milioane de oameni, apa fluviului Gange, de care depindeau viețile atâtor oameni, a început să duhnească a moarte. Și asta se întâmplă și acum. Numărul oficial al deceselor provocate de COVID în India poate fi puțin peste 250.000, dar experții cred că numărul real ar putea fi de până la 5 ori mai mare, mai ales după ce tot mai multe trupuri au început să fie descoperite plutind pe fluviul sacru al Indiei. India a raportat un număr record de decese. Virusul continuă să se răspândească în marile orașe și în zonele rurale. Cu toate acestea, nu se știe numărul oficial al cadavrelor care au fost găsite în ultimele 2 săptămâni plutind pe fluviul Gange, care curge prin zonele sărace, Uttar Pradesh și Bihar, sau îngropate în nisipul de pe malurile sale. Localnicii și jurnaliștii au numărat până acum peste 2000 de cadavre. Raju Chaudhry, un pescar din Uttar Pradesh, spune că a văzut aproximativ 50 de cadavre pe zi plutind pe Gange. Nu există nicio modalitate de a ști dacă toți au fost infectați cu coronavirus, deși guvernul a recunoscut că unele sunt victime ale COVID-19. Mulți cred că, pe măsură ce de-al doilea val al pandemiei a lovit comunitățile rurale sărace din Uttar Pradesh, a crescut prețul lemnului de foc folosit la incinerările tradiționale, ceea ce a însemnat că multe familii au recurs la un obicei, o tradiție în unele dintre sate, de a scufunda corpurile în Gange. Alții și-au îngropat rudele pe malurile nisipoase ale fluviului. Am văzut peste 30-35 de cadavre aduse recent de ape și îngropate aici. Mulți apelează la această metodă deoarece oamenilor le este greu să amenajeze incinerarea atunci când atât de mulți oameni mor, a spus Chaudhry. Acesta arăta spre trunchiul unui arbore de banian, unde erau legate zeci de oale de lut. Fiecare dintre aceste oale reprezintă pe cineva care a murit. Uite câte sunt, doar în ultimile 10 zile, a spus el. Poliția a fost trimisă de-a lungul fluviului pentru a opri acest fenomen. Oamenii legii au scos majoritatea cadavrelor din apele fluviului și au pus plase ca oamenii să nu mai poată să arunce trupurile neînsuflețite în apă. Dacă v-a plăcut acest video, nu ezitați să dați un like, un share sau să vă abonați.